am intrat, am început să IATC-ul, cum se numea pe vremea aceea, în 1977. Eu m-am născut în Arad, am venit din provincie și am intrat la facultate în mod surprinzător, dar vrând să fac treaba asta, pentru că eram înnebunit a face imagine de film. Și în timpul facultății am fost la clasa profesorului Ciubotaru, Costache Ciubotaru, și în timpul facultății ne-am întâlnit și am cunoscut-o pe actuala mea soție și parteneră de viață și crime în ale altor lucruri, Ana Maria Beligan. Din anul 2 am început să facem filme împreună. Ce ne-a legat foarte mult a fost un documentar pe care l-am făcut la Spitalul de Psihiatrie Gătaia în 1978. În 79 l-am terminat. Documentarul, filmul acesta, care a creat foarte mari probleme, în special pentru ea, a fost tovarășul Drăgan, care era rectorul facultății, i-a dat nota 4 pentru acest film. Era să o pice, dar noroc că a făcut alt film și a trecut numai pe chestia asta. Eu am luat 10 pentru imagine, dar după care documentarul și filmul a fost confiscat de școala de film, a fost închis într-un loc, nu știm unde. Deci, mă rog, după care am făcut cele ce se fac filmele obișnuite de institut. În timpul facultății, la un moment, am putut să punem mâna pe film, să-l scoatem dintre acest vault undeva, plătim pe cineva cu o sticlă de vodcă sau, mă rog, pachete de Kent sau cartușe de Kent. Filmul a început să circule oarecum în proiecții particulare în București, cu un aparat de proiecție, cu bani de magnetofon alături și practic filmul a fost văzut de foarte multă lume sau mulți oameni, numai în casele noastre pe ascuns. După absolvire am pus filmul într-un festival studențesc la care anumiți membri ai jurului care erau profesori la facultate au spus că trebuie scos din festival, ei nu vor să... așa ceva nu are voie să apară. La care șeful jurului era Fenuș Neagu, a spus că dacă nu vede filmul ăsta, el pleacă, și alți critici care erau acolo au spus că ei pleacă și tot festivalul va cădea. Mă rog. Și așa a fost prima proiecție oficială a filmului în public. Am primit, Ana Maria și-a primit aceea premiu pentru regie, în sfârșit, și eu un premiu de imagine pentru el. Și cam asta a fost parte de studenție. După aceea, dacă mă întrebați de ce am plecat din România, poate că parte din răspuns este aici, în povestea acestui film, care se dă acum la Cluj. De fapt, poimine este o prezentare la Cluj cu acest film. Studenții de la Facultatea de Ziaristică și Politică, nu știu, au cerut să vadă din nou, iar Ana Maria, fiind prezentă la Cluj când își lansează o carte, voi fi și eu acolo pentru o discuție cu studenții și cu cei interesați să vadă, care au fost să vadă filmul din nou, să vorbească cu noi despre povestea acestui film. În următoarele luni, după ce mă toc în Australia să scanez filmul și să-i dau o viață nouă, pentru că am copia originală a filmului acum, să o fac ca lumea într-o formă digitală și să-l donez școlii de film înapoi, pentru că merită să rămână acolo. Cred că e un film special. După facultate am lucrat la Buftea, am lucrat primul meu contact cu filmul profesionist de lungmetraj sau narrativ a fost prin Cornel Diaconu, care m-a luat ca actor în filmul lui de debut Tema 13 bătrâneți, am lucrat rolul principal. Mă jucam pe mine ca student la operatorie în anul întâi, ceea ce era foarte ciudat. Aș vrea să văd filmul pentru că sunt curios să arăt copiilor mei să vadă, să râdă de mine, probabil. După care, imediat am lucrat cu... Demian mi-a oferit să lucrez la filmul Balon de curcubeu. Să lucrez ca și cameraman, ceea ce era foarte mare răspundere. Nu s-a întâmplat niciodată imediat după institut să-ți ofere cineva așa ceva, mai ales era și Demian, după ce pentru mine el este ceva așa de important și pentru mine ca idol și mentor spiritual, iar de atunci a devenit un mentor și
practic și artistic. Am lucrat cu el la Balone de curcubeu și Lovind o pasăre de pradă, după care la alte 2 filme și am făcut un film cu Tereza Barta, un scurtmetraj de debut pentru ea, după care am cam dispărut. Am luat o razna peste granițe și am plecat da. Am plecat în 83, am trecut frontiera ilegal, ajungând în Ungaria, Iugoslavia, după care în Austria, cam o săptămână petrecând-o prin șanțuri pe lângă frontiere, prin pădure, am ajuns până la urmă în Austria, în lagăr la Traiskirchen, am stat 6 luni de zile. Am avut noroc ca Ana Maria, care era în Australia, ajunsese înaintea mea. Prin prezența ei acolo am ajuns mai repede în Australia, din cauza asta. Deci, practic, în primul... După cum am ajuns acolo, mi s-a oferit un post la școala de film din Sydney, la AFTRS, cum se numește la noi, Australian Film and Television and Radio School, se numea pe filmul aceea, unde am lucrat ca lector pentru o vreme. A fost o perioadă foarte interesantă. Ana Maria a lucrat și ea acolo ca lector, în secția de regie. Eu aveam clasa de imagine, adică lector eram, practic, da, profesor, așa. Și, da, din păcate noi eram cam foarte tineri, că eram 20 și ceva de ani, studenții noștri aveau 35-40, era foarte ciudată situația. Dar, mă rog, am lucrat acolo o vreme și a fost foarte interesant, am avut niște studenți foarte buni, foarte mult între ei. După care am hotărât că vrem să lucrăm totuși, pentru că să facem ce vrem, ce credem noi. Și în Melbourne am început să lucrăm în Melbourne, am găsit cineva care era foarte interesat și printr-o companie mică care făcea reclame, music clips, pe vremea aceea era ceva nou, am făcut destul de multe de genul ăsta. Și, mă rog, de acolo am început să intru cât de cât puțin în industria sau în peisajul local al acestei profesii. De asemenea, deci, practic, după care am început să lucrez am făcut câteva filme, am filmat câteva filme pentru studenții din Melbourne, de la VCA, care este altă facultate din Melbourne. Am predat și acolo pentru câteva luni, bucăți de câteva luni, ceea ce era foarte mișto pentru că lucram în industrie, în același timp puteam să și lucrez și ceea era foarte bine, adică mă simțeam mult mai bine decât fiind numai profesor și fără să am tangență cu ce se întâmplă în adevărata lume. Și a fost foarte interesant. Și după aceea am început să fac, nu știu, documentare cu diferiți oameni sau alte, mă rog, reclame și alte chestii. Nu îmi făcea foarte mare plăcere să fac reclame, dar era rău că plăteau bine. Și am început să cunosc câțiva oameni. Practic pe Luigi l-am cunoscut când tocmai absolvise, am fost profesor, sau mă rog, da, pentru o vreme, când eram anul final și de atunci l-am cunoscut și la fel și cu alți, practic, oameni cu care am lucrat, atunci au fost momente de contact care eram locale, adică cu oameni cu care am lucrat. Și cu Luigi, de exemplu, am făcut un număr de documentare. El făcuse un film de lung metraj atunci, dar nu cu mine, înainte, eu eram la Sydney când am făcut ăla. Dar după care am început să fac documentare și am făcut cu el câteva multe și am rămas foarte bun, foarte apropiat și am făcut multe altele împreună. Și, practic, am mai făcut 2 filme de lung metraj care sunt un fel de genul de romantic comedy, care, mă rog, poate că nu mă sunt foarte atras de ele, dar n-a fost rău, dar nu sunt pasiunea mea. Iar am început să facem, practic, filmul ăsta a venit după aceea și s-a putut să pot facă rost de bani și încet am pornit să facem și filmul ăsta. Mai lucrez, mai fac și fotografii în cealaltă parte a vieții și practic împart viața
și profesională și financiară, făcând și fotografie de presă cu News Corp, companie din asta multinational de news. Și fac filme, adică... Deci, cam asta fac, în general. Avem o companie de producție, Ana Maria și cu mine, și facem și noi producții mai mici, de obicei reclame sau câte un clip din când în când, sau am făcut câteva documentare de asemenea cu ea, dar finanțate de guvern sau clienți particulari. Până în 89 sau 90, practic ne-am izolat oarecum de ce se întâmplă aici și era foarte greu ca să menținem în contact cu prieteni, pentru că nu era convenabil pentru mulți dintre ei să aibă de-a face cu niște trădători ca noi. Dar după aceea lucrurile s-au mai schimbat și Ana Maria a venit mai des în România decât am venit eu. Recunosc că eu am fost, cum să spun, un reclus, mai așa, ca să spun, dar am început să înnod relațiile cu prietenii și cu, în special de cei din Arad, de unde vin, și practic am reînceput încet, iar bineînțeles noutățile despre ce se întâmplă în România cu noile filme, cu nouă generație de cineaști, erau foarte interesante pentru noi și eram foarte interesați și la curent. În măsura în care la capătul lunii puteam să facem treaba asta, am făcut-o, cât s-a putut. Acum ne este mult mai ușor din cauza internetului și accesului la informații. Acum ne este mult mai ușor decât înainte, dar atunci a fost mai greu. Deci purtăm poate o vină de a nu fi foarte prezenți aici. Părinții mei au venit în vizită acolo, dar eu n-am fost aici. Am fost o singură dată în vizită la Arad cu una dintre fiicele mele și, mă rog, încă o dată când au murit părinții recent. Dar acum vreau să vin mai des, adică am început să-mi dau seama că sunt foarte apropiate pentru sufletul meu. Deci sunt oameni pe care îi admir foarte mult și de asemenea eu simt în mine. Foarte sincer, cu mâna pe suflet, pentru mine a fost un mentor, un idol. Înainte de a intra la facultate aveam postere de la Angul de Piatră și o colecție întreagă din toate fotogramele filmului, care le-am tăiat bucăți. Am găsit o copie undeva la țară și complet am tăiat filmul bucăți. Am luat toate fotogramele filmului și le aveam ca un fel de referință pentru mine. Niciodată n-am știut atunci când aveam 17 ani, după absolvire, voi ajunge să lucrez cu el și să fiu, mă rog, să lucrez ca cameraman și să lucrez cu el. Admir foarte mult pentru tot ce a făcut. Și, da, iar la Sydney, el practic a urmat după noi la școala de film, când am terminat noi. Cine s-a instat acolo a fost Demi și practic el a preluat cursul și a dus școala la înălțimi mult mai mari decât de erau înainte. Ce e interesant, apropo de școala de la film de la Sydney, este că culmea este că a fost concepută pe un model sovietic, pe un model est-european. Philip Adams, care a fost pe vremea aceea, care e un film de producător australian, în anii 70, în anii 74-75, care a fost un fel de revoluție socialistă în Australia, în care s-a introdus învățământul gratuit, s-a introdus sistemul medical gratuit. A fost o chestie extraordinară. Iar Philip Adams, care era un producător de film, a plecat cu un grup de miniștri sau oameni din Partidul Laborist australian, au mers la Moscova și în Polonia. Și au studiat, au văzut, s-au inspirat și practic ei au creat școala de film de la Sydney într-un fel pe modelul sau pe un model asemănător cu ce au văzut acolo. Bineînțeles, au schimbat, au făcut niște modificări, dar este un lucru în care se pune foarte mult accentul pe profesionalism, pe dezvoltarea unor atitudini tehnice, poate prea mult, dar pe de altă parte ies oameni foarte buni, foarte bine calificați.
Cei din Melbourne, de la VCA, de la cum mai se numește Universitatea Melbourne, pentru că a fost absorbistă universitate, practic sunt mult mai creatori și mai, să spunem așa, lux, adică mai liber cu felul în care fac filme, dar practic școala de film de la Sydney este mult mai apropiată probabil ca structură și ca sistem cu cea de aici. Nu regret nimic, am o viață foarte frumoasă, o familie extraordinară, am reușit să fac niște lucruri destul de bune, cred, și în țara mea adoptivă și bineînțeles că ar fi fost cu totul altceva dacă rămâneam aici, dar poate că tot pe acolo aș fi rămas. Altceva nu știu să fac, altceva nu-mi place. Da, adică asta este structura mea sau a noastră. Deci, vrând nevrând, tot acolo, așa încet bâșbâiam, aș fi ajuns pe undeva pe acolo. Poate că altfel, cine știe. Dana Beligan este fiica noastră, a mea și a Ana Maria, și Dana este un om extraordinar de talentat, este, de fapt, este arhitectă, practic profesează ca arhitect, iar la filmul ăsta am rugat-o să vină să facă fotografii de producție, pentru că este un fotograf extraordinar de talentat. Nu numai că este, pot să spun că este mult mai bună decât eram eu la vârsta ei. Este incredibil. Și sunt foarte mândru de ea, dar face mai mult arhitectură, adică lucrează ca arhitect și face fotografia acum mai mult pentru plăcerea ei sau pentru face și de arhitectură acum face, pentru că are contact în lumea asta și dar este foarte, da, suntem foarte mândri de ea. Aveam un plan să încep să învăț să fac niște cursuri de fotografie mai formal, pentru că aveam experiență și știu. Și după prima sesiune pe care am văzut cu ce a venit acasă cu fotografia, am rămas complet blocat, am spus că nu mai este nimic de învățat de aici.